Cum se vede. Papi? Ia mă! Hai! Papi! Ia! Prinde-l, mă! Să-i dau un buzăc. Hai, e frică, e mai mult frică la asta. Mă. Mă, fricosule. Kim, hai tu. Dar pe mine mâncă un pic. Ha? Scoate limba. Parcă o slăbit, Kim. Nu ți se pare? Nu, ce supărat e, că el tot încușcă mereu ăsta. Așa mi se pare că o slăbit, Kim.